Minecraft. Bun, salutare oameni buni. Ce mai face? Da. Și azi o să jucăm multiplayer, cum am zis. Unde ești, bă? Te văd. Da. Nu, oare există slime block? Ce eu? Ce? Din alea de geam. Da. Stai să văd dacă există, ca să pot, dacă e ceva fac tutorialul ăsta. Este? Nu, dar atunci nu o luat pe teleportat. Da. Ai voi lua pe calculator. Nu are cum, nu este. Și eu trebuie să caut. Da, mâncare. Da. Nu. Da. Ba, eu nu iau. Cine? Da, uite cine a luat deja eu. Da, păi avem și de la nevoie. Aha. I-am luat și arc. Și sper. Păi nu ce să dăm. Da, nu dau. Da, deci voi prezentați cu... Voi mai filmați cu... Asta intru, doar cineva locul și eu nu sunt foarte. Dacă dau un film mort... Nu, da, e poate mă. Da, nu, că nu mort, nu și-am dat la maxim. E corect, eu de ce nu pot să fac zi? Uite, pot să-mi dau fine point. Da? Da. Nu pot, nu pot. Ba da, ia uite. Asta e poză. Ba nu, e fine point. Da, ia du-te undeva. Ba nu, ăsta e dacă mor, să te dă de aici. Pe mine dacă mor, mă dă de aici. Da. Da. Uite, pot eu. Nu dai bine, nu? Dar nu avem niciun. Da, eu nu. Bă, dar nu dăm mâncare prăjită asta. Dă-te pe. Ia să mă vii, băi. Nu știu. Tu ce faci, pâine? Da. În level 1. Ai omorât până la urmă bombalou? Hai. Da. Am mâncat ceva din ea. Da. Am filmat 3 minute. Fa 4 minute, băi. Da. Bun. Dacă ceva, dacă așa până spus pe pauză, ca să faci tu mai multe minute știi. Eu pun o mică pauză. Nu pui tu, eu pun. De ce? Păi dacă așa eu pun ca să am asta, să îmi dau mai mult. Eu nu pun mică pauză. De ce le dau asta pe pauză? Nu știu. Cum faci mică? De ce spun? Bă, dar noi suntem pierduți. Fiindcă ei sunt doar insule. Ce vrei să... Bine. Ui, noi suntem pe... Îți iau itemile. A? Îți iau itemile. De ce?
Mamă, mă îndepărtat de tine. Uite ce faci aici? Uite, treci înapoi, m-am teleportat. Da. Nu te fac, nu teleportez. Nu. Luminez, ce se întâmplă. Păi da, mă joc. Îmi trebuie nu trebuie 22. Dar ce pot să fac? Oare? Băi, nu umbla aici. Zice că pot arcul să-mi pun la foc. Da? Dar nu pot. Pot să-l pun. Dar înșentat. Da, pot. Ba, nu puteam. Nu puteam. Câte mi se fac? 6. Bă, să fac level? Nu, că nu. Îi dau Bă, nu cu dau sabia. Ui, dau sabia? Nu. Sabia are foc pe ea. Și arcul are foc pe el. Bine. Bine, tu? Nu te uite. Nu contează, nu contează. Și dacă folosesc hack? De ce? Mi-am luat deja multe din astea. Vezi că dacă nu ți-ai gura de pe tine și o arunci, dă bani, cu pot. Ia-ți gura de pe tine. Ce? Băi, ce mai tine? Da. Băi, ce mai tine? Am 25 de level. Da, bine, ia stai tine. Aruncă stai tine. Ce? Vei dau? Dar vreau să nu mă le joc. Uite ce vreau. Băi, nu da. Vezi că eu ies, nu da. What, ce era să-mi dai? Nu fi prea tot chestia de asta. Dar vreau chestia asta. Iedin, am luat lumea copul de diamond doar ca să adun cabel. Atâta. Și îl arunc. Tot nu prea tot chestia. Iron. Lasă-mi-l mie! Dar l-am luat. Îți dau ceva. 3 bucăți de iron. Îmi dai mie? Bine. Nu. Nu mai dai, mă. Iron. La duci. Doar o bucată. Lasă-ți nu răcoară. La noi. Da, uite. Nu la noi, în Minecraft. Nu am început ploaia.
tare. Că plouă. Nu a început. Tu ai dat. N-am dat eu, date, că vin zombie! Aoleu! Bui, Ce-i face? nu eu pune floare. Zombalei de căcat. Dar oricum sunt afară, Da, am auzit. mi-e frică. Păi, eu nu mai văd aproape nică pe ei, pe unde sap. Da? Vino mă încoace că am forță. Mamă, sunt tună de explodează totul. Ce ai? Nu, nu prea mult. Dacă te seama. 30 minute. Ai, eu cu doar un pot. Deci un pic. Bun, cam atâția fost. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, subscribe, comment, share și până data viitoare ce să mai vă pun de Bă, vino